Bagă-mi mândra cu minte și la cânt și la cuvinte. Cronică de disc folcloric cu Mugurel Scutăreanu. Nu-i ca pintea viteazu, nu-i ca pintea aieducu. Ai, bă, ce-i gazdei prinde-n clește, păsăraci bine-i păzăște, păsăraci bine-i păzăște. Colo-n vale lângă foc stau haiducii la un loc și s-or apuca de joc. De joc și de veselie, de moarte nu vor să știe. Păgutiu cel înalt șed haiducii sub un brad, iară pintea-i întrebare. Care din voi să aflare să coboare în baia mare după vin și după sare, după colb din cel mai tare? Că nimeni lume nu s-o afla, numai lupii te-a fârtat. Mereu-i pintio, mereu-i mere, de-mi da mult pe plăcere. Tăt murguțu, cel de cu coama până-n pământ, tăt murguțu, cel de ploi, cu coama până-n zăvoi. No, pălca l-o-n călecat și la baia o plecat, cu grofii s-o adunat și grofii l-o întrebat. Spune, spune, mă fârta, unde-i moartea lui Pintea? Moartea Pintii, eu ți-o-i spune, gemiț. Da, 300 bune, 300 de zlos de argint, eu ți-l trimit în mormânt. Susoare de-a stânga, unde-i bate inima, trei fire de grâuț sfânt și un plumbuț nicuț de argint. Sus băgut i-o suit și băbicea l-o găset, susoară l-o l-o năpădit, murgul sub cer s-o învârtit, el din gura și-o grăit. Iii...
Cel ce crede în fârtat, că eu nu l-am cunoscut și pe mine m-o vândut. Tăte lumea blestema, pe Iza și pe Mara, comorât pe pintea în alor cea de-a dreapta. Da, da, viniua, zeua mare, mare, și ceasul de judicare pentru a lupintea vânzare. Din șirul horilor lungi, adunate de Maria Cassandra Haushi, fata din Baia Mare, abia trecută de 30 de primăveri, nu putea lipsi balada lui Pintea, viteazul căzut sub plumbuț de argint scuipat din flintă mârșavă. În vorbe de muzicant, printre exclamații, declamații, pauze și glisandouri, Cassandra nu pierde tonul, ca o vrednică ucenică a școlii înalte de muzică pe care a împlinit-o la Cluj. Cele mai frumoase pasaje au fost cele din registrul grav. Cea mai frumoasă spunere mi s-a părut "Murgu sub cer s-o învârtit". De parcă vârtejul de pe urmă și ceața prăbușirii nu l-ar fi cuprins pe Pintea, cel fără de moarte, ci pe murgul încălecat. O subtilitate demnă de cei mai mari poeți ai omenirii. De unde știe săranul român de astfel de procedee, de acest fel de sugestie? El, necăjitul, el, asupritul, umilitul, el cel dezmoștenit de neamuri haine. Sau poate tocmai de acolo vine înălțarea, din obidă. Oricum ar fi, când românul nespurcat de civilizație are ceva de spus, apoi spune. Și atunci vă întreb, cum să mă împac eu cu vorbele cântărilor de astăzi, chinuite de suflete seci, mâzgălite de mâini stângace? Dacă m-aș uita acum în urmă, cu luarea minte, m-aș vedea vrednic de ocară, că prea blând am fost cu mulți rătăciți prin lumea cântului popular. La maramureșeni niciodată vorbele nu se bat deolaltă. Totul e simplu, firesc, spus cu un minimum de mijloace. Unde mai pui verbele în formă arhaică, regionalismele, inversiunile ca Meroi Pinteo sau Viniua Ziua Mare? Nu odată v-am zis, novici cruduți, când nu știți cum să puneți vorbele la un loc, priviți spre miază noapte. Da, după pâinile Pușanu, să nu dai cu bolovanul, cumva de lintei meri, mă, vai de capul tău asi. Da, până ce se neagru țiganu, e puiuțul de lăpușan, șed un codru câteonan, e câte-o așă, câte-o lună, că-s copii de maică bună. Măi, copile, unii mere, mă, tu și bărbanul și muiere, mă, că-ți o măziri până sat, că n-ai șire de bărbat și stă gândul la însurat. Mamă, ai însura mașa și fa nuntă. Suram așa nu-ntii, dar numai n-aș găzdălui. Da, mândră nu ci cu bănatul, tu n-o ci numai noi iad, ești
Vechi orpov și preuchesă, șau mândrea de cele ales. Înapoi la izvoare, la sămânța horitului, Nicolae Pițiș, Nicolae lui Iacob din fundătură din Lăpușul Românesc, este pe bună dreptate considerat un tezaur uman viu și încă zicerea asta nu cuprinde întru totul prețul fără de preț al acestui dac liber. Cu ce i-a dat Badea Pițiș, cu cea mai furat ea, Casandra stă țapă înproptită în picioare, îi bine pornită, cum se spune, și de aici încolo trebuie doar să-și asculte inima și mintea, deopotrivă, că inima au mulți strântiți, dar minte mai rar. Ai, și nu știu, mândrule, de știi, măi lui, ai că la o altă noi n-om himăi. Ai că dintr-un leu nu poți fa doi, măi lui, ai și la o altă n-om și noi măi. Ai că nici din doi nu poți fa tri, măi lui, ai și la o altă noi n-om hi măi. Ai că nu ne-l voiesc părinții, măi lui, lui. Ei, măi lui, lui. Ai că și cojade nu că-i sacă, măi lui, lui. Dacă atât-ți bage altă fată, că atât-ți bage altă fată, măi. Parcă spuneam ceva de firescul zicerilor. Horea din urmă a zugrăvit dragostea neîngăduită printr-un singur motiv literar și în numai două fraze muzicale. Ideea este una: la olaltă noi nom hi. Restul sunt variațiuni: la olaltă nom hi noi. Pricina vine tot moroșenește: nu ne învoiesc părinții. Amăreala apare ascunsă, dusă cu greu, cu crâncenă demnitate. Nu se spune direct că inima e uscată, nu, se zice și coaja de nucă-i sacă, cată-ți bade altă fată. Suferința răzbate de peste tot, fără a fi nominalizată. Apoi, ia gândiți-vă dumneavoastră câte rime sau asonanțe n-ar fi găsit un versificator de ocazie de astăzi pentru cuvântul fată, zeci, însă niciuna n-ar fi fost sacă precum coaja de nucă. Uite unde zace poezia. Genial trebuie să fii ca să prinzi în două, trei cuvinte sufletul strivit. Of, da mult mă-ntreabă, da, cu vara mă. Păi da,
de batea sara, mă. Eu to zic că nu mi-e dor de la inimuță mor. Eu to zic că nu mi-e drag de la inimuță zac, mă. Eu to zic că nu mi-e dor de la inimuță mor. Eu to zic că nu mi-e drag de la inimuță zac, mă. Am rămas în apele întunecate ale horilor de dor, un diminutiv de zonă, inimuță, două fraze în parlando și iarăși ne-am înfiorat. Bătrână, dacă nu plânge că-i bătrână, e, dacă o crezi cu rânduri de pui, da, așa mânuia nimărui. Bucături, da, și le-o făcut tari bune. E, da, zburat-o cu tăți în lume, da, mula slăbia mea, mă. E, da, cine foc, mă ține. Să vii, mă, dacă zucov strugurii în gie, e, da, ia-ți bănui bădie, că te trece o corebă neagră, e, da, și rumpe strugurii cu creangă, poate bage nu-ți drag. Uniță, da, și pe struguri cu dițe, măi, da, ia-ți bănui bădiți. Nu știu dumneavoastră cum sunteți, dar eu îmi simt tot timpul părul zbârlit pe ceafă și furnicături pe spinare. Uite de unde pleacă motivul cu pasărea bătrână. Cântăreți de toată ziua au șterpelit de mult ideea, însă n-au știut ce să facă cu ea. De pildă, versurile "C-o crescut rânduri de pui și-amu nu-i-a nimănui" apar des în contrafaceri, dar "zburat-o pe arături, le-o adus în bucături" nu mai sunt de găsit. Și nici spargerea metaforei, clipa în care horitorul se identifică cu pasărea bătrână, eu nu l-am mai găsit. Dar mu, la slăghia mea, cine focul mațâne? Și unde se mai poate auzi, sau vedea, mai bine zis, o imagine ca aceasta? Că tu treci o coarbă neagră și rupe struguri cu creangă, poate bade nu ți-ți dragă.
Ce să mai zic de fluierele gâjâite deodată cu stâna? Ce să mai zic de silabele înghițite din coada strofelor? Pițiș, nu uitați, Nicolae Pițiș, ăsta e numele tezaurului viu. Ai, da, mamă, inima-mi arsă, da, de când am plecat de acasă, de când am plecat de acasă. Ai, da, nu-mi dă pace inima, da, unde te știu singurea, unde te știu singurea. Ai, da, singurea plină de dor, da, n-ai pe nimeni de ajutor, n-ai pe nimeni de ajutor. Ai, da, și n-ai cine să te vadă, dacă ești bătrână și slabă, că ești bătrână și slabă. Ai, da, n-ai cui spune o vorba leasă, da, coptiță-ți duși de acasă, coptiță-ți duși de acasă. Ai, da, și tătumbli îngândurată, da, să-i mai poți vedea odată, să-i mai poți vedea odată, da, să-i mai poți vedea odată. Doinirile Casandrei vin firesc, stilistic vorbind, în prelungirea cântărilor lui Nicolae Pițiș și nici registru nu-i tare îndepărtat. Și tema aceasta cu părinții însingurați îi la mare trecere în ziua de azi, dar majoritatea tratărilor sunt greu de suportat. Îmi rânjește și acum în minte nefericita romanță, așa zis populară, a lui Ioan Dordoi, cu ilarele ei neologisme. Vorbind despre mamă, zicea neșcolitul bistrițean, strângeai în ochi înrourări secrete, ne cunoșteai și după siluete, spurcăciunile limbii de oraș. Zii, Casandra dragă, tot despre maică și soartă grea, poate ori auzi și urechile surde. Da, da, numai singură-s la cină, da, numai singură-s la cină. Du-i și iară du-i, măi, da. Da, numai singură-s rămasă, da, numai singură-s rămasă. Du-i și iară du-i, măi,
Da. Coștiu. Măicuța mea, că-i o pe nimeni noi avem, și horile mormângâie, mă, dacă o știu, măicuța bine, că eu noi avea pe nimeni și horile mi-or prinde bine, măi. Împreunare între drama singurătății și tema cu mi-o făcut mama gura. Aici, la Cassandra House, și tema vine cu accente sumbre. Mama nu mi-a făcut gura ca să veselesc lumea, ci c-o știut măicuța bine că eu noi avea pe nimeni, horile mi-or prinde bine. Pășit în a doua jumătate a albumului Cassandrei Haușii, cântările ritmate și acompaniate. Nu știu a cui a fost ideea cu un singur acord major pe dedesubtul unei zicăli triste în gamă minoră, dar efectul este cutremurător. Zongora lui Ioan Pop, înțepenită pe si major, cet era întoarsă meșteșugită a lui Joachim Făt, fără grijă a frazei, toba rituală, aș zice, a lui Grigore Chira, toate ne-au coborât tot mai adânc în supărare, o supărare care se poate pipăi aproape.
și mor de ciudă că nu pot întoarce cuvintele pe față și pe dos, că nu mai am vreme. Dar iarăși erau acolo niște spuneri rare. Maria Cassandra Hauși și-a cumpănit horile spre întunecimi, spre neîmplinirile sufletului. De aceea, oamenii puhavi, care caută în muzică numai veselie, nu se vor oglindi în apele cernite ale Cassandrei. Dar rămâne mulțimea necăjiților și, Doamne, mulți mai sunt în țara asta. Vai
C-ai gândit că-i sifecior, C-ai gândit că-i sifecior. Dacă m-ai văzut că-s fată, Dacă m-ai văzut că-s fată, Tăce-te-o duri deodată, Tăce-te-o duri deodată. Dragii mei, au mai rămas câteva hori de mare mândrețe din culegerea Doina a Mariei Casandra Hauși, editată de ocrotitorul artiștilor din totdeauna, Gavril Țărmule de la Bistrița. Însă vremea ce o mai am înainte e scurtă, așa că trebuie să trag linie și să adun. De adunat am numai dor și jele, amândouă cântate și povestite cum numai maramureșenii o știu face. Albumul Casandrei ar avea o singură scădere, după mintea mea, și anume că toate horile lungi sunt grămadă, vin una după alta. Poate că amestecarea lor cu cântecele acompaniate ar fi dus la o mai plăcută ascultare. Sau poate greșesc și abia așa doinirea ne-a năpădit, subjugându-ne întru totul. Greu de judecat. Altfel, n-am destule vorbe bune și știți bine că nu mă întrec eu cu laudele. Discul acesta trebuie avut ca să ai o scăpare când plânge inima în tine. Casandrei îi zic să nu se aștepte la prea mult de pe urma acestor lacrimi împietrite sub oglinda discului, căci lumea e în cea mai mare parte săracă cu duhul și se uită pe la televizii ca Hora sau Favorit. Pe tine, Casandra, te vor iubi cei subțiri și simțitori și cunoscătorii. Eu te strâng la piept. Nu-ți va fi ușor, ți-am mai spus, și poate că n-ai să te îmbogățești, dar tu ai o chemare să păstrezi moșteniri și să lași în urmă mărturii. Hai, mai zi-ne o horă două. Oameni dragi, adâncă seară am mai avut. Rămâneți cu bine, Doamne ajută! Suflă vântul! Să leagă-ne vânt, cu o drum.
bate vântul iarba stică, bate vântul iarba stică, dorul pentru lui mă strică, dorul pentru lui mă strică. Bate vântul iarba culcă, bate vântul iarba culcă, dorul pentru lui mă uscă, dorul pentru lui mă uscă. Cine Thank you.